Ce mașină sau... Nu merge? Nu știu, are... Oh. O să vă rog pe dumneavoastră, vă rog mult de tot, mă ajutați puțin, îi dăm un brânci numai. O să ieși eu puțin, un puțin să coborâți jos și să o împingem un pic. Păi sunt femeie și pot eu. Vă rog mult de tot că o să împing și eu, un pic. Vă rog mult de tot. Păi un pic, un brânci. Cine o să fie dacă împinge și dumneavoastră? Nu, un pic, o să ieși eu puțin și o să împing și o să intru repede ca când pornește, da? Vă rog eu frumos, că nu merge, nu știu care e faza. Da, da. Haideți că merge, merge. Așa. Haideți că nu știu, nu stă pornită și de asta. Oh, credeam că rămân și fără geantă. Ați nici tu. Dar mereu aveți probleme cu el? Nu știu, nu se mai alimentează. Ea merge așa când o pornesc. Ea merge, dar câteodată rămâne așa, rămâne efectiv... Doamne, ia așa. Dar de ce n-ați dus-o la service? Nu știu care e faza, nu știu. Să știți că eu nu mai vin, că nu mai pot. Mă vede și lumea. Doamne, Dumnezeu, nu se poate. Deci, am o mare rugăminte. Măcar un brânci. Ați văzut că o pornit imediat. Vă rog eu frumos, că cobor și eu și... Bine că nu-i lumea așa multă pe aici. Haideți, vă rog mult de tot. Un brânci și gata, da? Vă rog mult. Ce cum să fac? Stați puțin, stați un pic. Las că întorc. Stați așa. Da, hai. Haideți. Da. Nu mai pot. Trebuie să-mi iau geanta cel puțin, ce ai? Da, stați liniștită. Doamne! Gata, liniștiți-vă. Păi și cât vreau să alerg eu? Nu mai mergea. sunt și operată. Nu mergea mașina pe cuvânt și de asta vreau să spun. Păi cum să nu meargă? Păi nu mergea. Eu n-am văzut că mergea? Păi dumneavoastră n-ați văzut că pornea și se oprea? Am și actele aici. Aveți și acte și normal. Aveți și bani. Păi, dar vă pricepeți să împingeți așa mașini. Dar nu pot. Vă pricepeți pe cuvântul meu. Păi soțul meu, tot taximetrist, dar la ea n-am împins niciodată. El o duce la service când are câte o problemă. Păi da, dar eu mă folosesc și eu o duc de obicei la service. Dar asta nu e mașina mea.
Păi indiferent, chiar dacă e a patronului. Păi nu. Tot trebuie dusă. Ideea e alta, că eu mă folosesc de oameni ca să împingă și după aceea să le spun că au fost la camera ascunsă, la taxi driver. Am fost filmat cu camera ascunsă. Acestea sunt camere și de asta am fost prinsă. Dar să știți că împingeți foarte bine mașinile. Nu pot să cred. Nu, credeam că ai ceva dumneata. Bine, eu am ceva la creier, trebuie să fiu un pic. Nu pot să cred. Dar geamul jos, mi se spune, le faceți cu mâna la soț și la prieteni. Da. Să vă vadă soțul ce-am pățit. Mașinile. Pa! La revedere! Sunt de stat!